v-am regăsit la un nou episod. Astăzi nu o să fie partea 5-a, dacă vreți să știți, că am postat și partea 4 pe alt joc, dar nu e partea așa. Uite, astăzi vom face scheme doar, cum am făcut și la primul episod. Ok? Și uite, astăzi mi-am băgat mașina în culoarea albastru deschis. Ca să... așa. Să-mi scrieți în comentarii ce culori mai vreți să am la mașină. Ok? Hai, mă duc pe PC. Uite, omul. Am luat omul. Da, salut. Pisipul. Să mi se ridice mașina. Nu? Pisi? Hai, cred că trebuie să... Hai să dăm în spate să vedem. Pisi Pro. Pisi. S-a teleportat, gen. Așa, o să facem de, nu știu. Pic supra. Opa, genul. Ajutor. Am dus stat. Hai să ieșim și noi un pic afară la zăpadă. Hai să construim. Mamă, păi gata, s-a dus mașina. Talo! Să încerca să o scop. Degeaba. Am ieșit! Bine! Spațiu. Așa, ia uitați-vă la asta. Da, vedeți? Și cine vrea să-mi scrie în comentariu cu ce culoare ați vrea să mai ne jucăm, dar nu prea mai avem benzină. Da, hai să ne mai jucăm un pic. Că doar nu trebuie atât de repede benzină. Merg un pic pe drum magic. Mamă, direct în Dacia am intrat. Dați drumul, dar sper să mai ajungă benzina. Iată, pe mașina. Urmează, mă duc să-mi iau benzina, că nu vrea să rămân ca data trecută. Hai, bă, am roțile de drift. Place. Bine. Gata. O să mai facem încă 2 minute din acest videoclip. Vrei și de la volan? Haide și de la volan. Băgăm muzică.
Mamă, dar ce doamne am făcut? Mamă! Uitați-vă! Am sărit din mașină, am sărit. Așa. Și cam atât a fost cu acest episod. Să scrieți în comentarii ce culoare vreți, că v-am zis asta de 3 ori. Dar ne revedem data viitoare. Pa, pa! Pa, my boys! Ne revedem data viitoare cu partea a 5-a din jocul cu mașini. Așa că ne revedem data... Stați. Data aș viitoare. Pa, să vă uitați la acest videoclip.